Gata, dragilor, cum am spus, este gata. Avem cărnița așa ca la țară, făcută, ouă, ochiuri, mămăliguță, brânză, ardei iute sau ceva iute roșu și verde, dar bineînțeles că trebuie și o salată de varză murată, care e făcută cu ulei, puțin oțet, boia de ardei, piper, așa că trebuie să întregească toată familia acestui preparat. Vă doresc poftă bună, să faceți și voi, că nu vă păcălesc și nu e o glumă. Acest joc este făcut pentru a ne menține în formă. A doua zi sau a treia, nu mai contează. Papa bun, that's it.